Vă salut și bine v-am găsit la un video, tot de aici la Cușca cu iepuri. Majoritatea iepurilor, adică pe toți am văzut de data trecută. Mi-a mai rămas un pui de la iepuraica care l-a aici, cu 7 pui sau nu mai știu sigur. I-am vândut pentru că s-o îmbolnăvit și mi-am luat alții. Aici am o iepuraică, ceva metis de belgean. Are vreo 4 luni, 5. Mai țin vreo 2 luni și dau la iepurai. Aici cu coțeaua. Jos nu am nimic. Și aici am mai achiziționat acum 3 zile o femelă de californian cu 5 pui. Nu știu dacă era să pură, habar n-am. Așa. Cuștile astea la antizoale.